Evo Vosi čo ku kućinja, evo ko je erbat. Od ke erba Vosi. Od Marianka će obatot astăzi, mi. Od Marianka će obatot astăzi. Eu fac gări. Da unde e fost amul? Și apoi nu mergi să dai Bogdan o bere. Nu mă, pula ăsta, de ce s-a pus? Ăsta, avea să spun, bă. Nu că a fost ugaș că nu ți-a dat o bere. A fost ugaș, măi, interesant. Ugaș ce? Păi chiar e șef, ești pe... Ai adus la copil. Nu mai adus în veci. Nu ai adus. Ăsta... A pula în capul tău. Ce l-a sunat? Ni. Eu pe ea, n-am. Uite ce bătoc e el. Nu, ca să învârtie lumea în jurul lui el din bun. Hai, Vosi. Ce său, adă că e? O scăldare în pulă de ce așa mi-a spus mie. Nu-i pulă. Așa că? Tu te-ai fi măi, mergeau. Ai trecut? Păi, dacă știi, dar... Ai trecut? Vezi? Ai trecut, da, că las pe bolul ăsta. Ai trecut? Nu, normal. Nu-i normal, nu-i normal. Lasă-le dacă e ziua. Dacă tot, iată mă ce, puțin în bolul. Ce bătoc e el, mă. Au, Vosi. Ce-i bătoc? Ce-i bătoc? Că ce-a făcut bețiv, nu? Ei, pulă. Puteai să știi bine. Ia. Ține, acolo. Asta-i. Ce să-ți las? Asta-i cătălul și... Asta pe aia, Mâine vii la lucru, Vosi. Da, bă, Vosi, auzi. Hai un pic. Hai un pic. Hai un pic. Hai un pic. Hai să vorbim față în față. Față. Hai la Vosi. Hai să vorbim un pic. Hai să spui ceva. Hai să... Vosi, hai să dau 10 lei. Vosi, ia că-ți dă bani. Hai să dau 10 lei, 50 de lei, știu să dai, hai. Hai, bă, să dai bani, să mergi să bea o bere, mă. Bă, dă-ți om. Ăsta vă mă e pulă, fără, mă. Ce vreau să ești bătău, ești mai șcala de capul tău. Bă, e că putem. Lasă-și așa pe ei, și atunci ești cu... Nu te rog, Vosi, așa vă vei pulă. Pușcat? Ce s-a făcut? Păi tu nu ești pușcat, măi, rogiule. Auto. Tu nu ești pușcat. Ce? Eu sunt pușcat. Ce te tractole, rogi ești. Ești pușcat, tu ești bat. Îți bat? Ești bat. Ce-ți doc? O-ți Marianca să lege pulă. Să lege pulă. Mariana? Bă. Așa spus. Ce mă voară. Ei, pulă acolo. Mariani! Hai, băi, că te cheamă Vosi. Da, așa cum, măi. Asta, măi. Nu? Vei, ăsta e copilul, băi, de știu. Ia-i. Mai ia, vei, așa. Ce în pula mea. Hai ce pușcat de noi, nu pot să le dau. Nu? Ăsta e făcut părul și... Cât ai băut? Ai o chestie, ai cumpărat tu. Cred că eu ți-am dat banii să dai. Nu ce mă, făcut. Trebuie să-i dai apoi. Îți dau înapoi. Ăștia e pupa, să nu văd ăsta, tot bătută. Auto. Să văd ăsta, tot bătută e...
Ce? Nu-i dă, și-o lusul. E ca putea. E așa, bă, noi. Nu, să că-l pe Marian, că am te auzi. Hai, bă, te pită-o în cap. Marian, e! Nu vine. Ce vă cheamă pe Marian? Pușca pe voce. Lasă, nu ce te seama pe ei. Să-ți fia rău. Nu te spun acolo. Hai, vezi, zic că l-o chemava Osi. Te spun eu la culi. De pe mine mă terzează. Te spun eu la culi. Da, ce pugătă e? Culi? Culi de bate. Bine, mă. Pe mine mă, Te spun eu la culi. ce mă pugă, mă? Te spun eu, lasă, te vezi. Pe mine, mă, mai pugă, mă. Pe mine, Dacă vine mai să plătească cu Chieva Osi. lasă, nu. Da, băi, Da, da, dacă și lasă. Dar, măi, dacă s-o opea, e bine, da? E câmpit. E tâmpit, E câmpit, rău. Am plecat. Terus.